sfârșit, deci astăzi trebuie să mergem la munte și trebuie să mă îmbrac gros. Deci o să mă îmbrac cu asta. Arăt superb, deci ador. Și acum trebuie să trezesc copiii. Dragă, haide trezește că trebuie să mergem la munte. Oh, mamă. Da, azi mergem la munte, am uitat, trebuie să mă îmbrac. Ok, eu te aștept jos după ce trezesc pe fratele tău. Haide, trezește-te. O, mamă, ce e? Trebuie să mergem la munte iarăși. Că anul trecut am fost și trebuie să mergem și acum. Că trebuie să ne distrăm și vine Crăciunul și o să fie foarte fain. Ok, mamă, stai că trebuie să mă îmbrac. Deci eu vă aștept jos și da. Mă duc să trezesc și pe tatăl vostru. Trezirea. Oh. Azi mergem la munte. Da, am uitat. Trebuie să mă îmbrac și eu. Să vedem cu ce să mă îmbrac. Mă îmbrac cu asta. E foarte frig acolo, nu? Da. Haideți să așteptăm copiii jos. Bun, deci eu vreau să mă îmbrac ceva gros. Perfect. Cu astea mă îmbrac. Și acum să-mi pun astea la loc. Să mai mă uit pe laptop. Da, nu e nimic interesant. Așa. Te-ai îmbrăcat? Oh, nu, stai că trebuie să mă îmbrac acum. Acum să văd cu ce să mă îmbrac. Mă îmbrac cu asta. Gata, m-am îmbrăcat. Ok, haide să mergem jos, că ne așteptă părinții și trebuie să mergem la munte. Bun, am ajuns. Bun. Haideți, copii. Ok, haide că mergem acum. Trebuie să te pun aici. Așa. Haideți să mergem. Da, o să fie foarte fain la munte. Da, chiar o să ne placă. Haideți să mergem.